album intitulat Îngerii nu plâng și a ales ziua de 5 august pentru că astăzi ea împlinește 10 anișori, așa că o invităm aici, în față, să-i cântăm toți la mulți ani. La mulți ani cu sănătate, să îți dă Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți, la mulți ani să trăiți, mulți ani, la mulți ani, la mulți ani fericiți, la mulți ani să trăiți, la mulți ani, la mulți ani, la mulți ani fericiți să trăiți. Haideți să o aplaudăm pe Andreea. La mulți ani, Andreea, multă sănătate.